Trebuie să vă mărturisesc ceva. Am făcut și o afacere și m-am îndrăgostit de ea. Hai să vă zic ce s-a întâmplat. Sunt Mihai și suntem în episodul 6 a Founder Mindset. Lucram de luni de zile la produs și eram sigur că ideea e bună. Și de fiecare dată când cineva îmi spunea că nu vede valoare, în mintea mea era o reacție simplă. Nu înțelege nimic. Nu spuneam asta cu voce tare, dar asta gândeam. Și încet, fără să-mi dau seama, am început să fac o greșeală foarte mare. Ascultam doar feedback-ul care îmi confirma ideea și ignoram tot ce o contrazicea. Poate ți s-a întâmplat și ție. Să explici ideea odată și încă o dată și tot nu înțelegeau. În loc să te întrebi dacă problema e la idee, ziceai că problema e la ei. Și știu ce s-ar putea să gândești acum. Da, dar dacă oamenii pur și simplu nu înțeleg. Uneori e adevărat, dar de multe ori realitatea e mult mai incomodă. Nu piața e problema, ego-ul tău este. După sute de ore de mentorat am văzut asta din nou și din nou. Când te îndrăgostești de idee, începi să cauți confirmare, nu adevăr. Founder Mindset înseamnă exact opusul. Nu să ai dreptate, ci să vrei adevărul mai mult decât validarea. Așa că fă un lucru simplu. Data viitoare când primești feedback care te deranjează, nu te apăra. Întreabă mai multe. Pentru că adevărul te ajută să construiești mai bine. Dar chiar și când accepti adevărul, apare ceva care oprește foarte mulți fondatori să lanseze. Frica de judecată. Dar despre asta vorbim în episodul următor al Founder Mindset. Ne vedem atunci.